Salutare, dragi prieteni, și bună seara și bine ați venit la Trending Topics. Astăzi avem o emisiune specială pentru că invitat în platoul nostru este nimeni altul decât premierul României, Dacian Cioloș. Bună seara! Bună seara! Și bine ați venit! Domnul Cioloș, ce mai faceți? Sunteți foarte ocupat, din câte știu. Îmi fac bagajul să mă duc acasă. Asta odată, din câte am înțeles, pentru că aveți domiciliu în Zalău. Nu vi l-ați schimbat pe București? Nu l-am schimbat niciodată. La cât m-am tot plimbat prin țară, prin afară, am zis că e mai bine să fiu și pe buletin acolo unde sunt cap și în suflet acasă. Deci acolo, lasă-l. Pentru că văd că nici accentul nu l-a schimbat. Nu, asta e greu. Asta cred că și dacă mi l-ar impune cineva, n-aș reuși. Am înțeles că Melania Medeleanu are o problemă cu accentul. O problemă cu s-ul. E foarte interesant, adică ați apărut dintr-o dată și nici nu păreți politicianul tipic. Adică nu prea vă încadrați niciun tipar, sunteți total diferit față de ce am văzut eu, sau ce puțin, până acum. De unde ați apărut? Păi m-am plimbat pe aici, dar știți cum e, nu existi decât când ești vizibil. Da. Probabil că am fost mai puțin vizibil, dar m-am mai ascuns pe la Ministerul Agriculturii prin 2005-2006 până în 2008. După care am fost la Bruxelles, la Comisia Europeană. Acolo mai veneam din când în când, odată la 2 luni, mai câte o conferință de presă, dar mai mult așa, în mediul agricol. Acolo mă mai știa lumea, cu asta m-am ocupat. Și așa, pentru lumea largă, am devenit mai vizibil acum, din toamnă, de când m-a luat nebunia să accept chestia aia cu prim-ministru. V-a luat nebunia. Ce a fost în capul dumneavoastră? De ce? Păi pentru că, știți, după ani ăștia la minister, 5 ani la Bruxelles, te mai culpabilizează lumea și zice, domnule, hai că tot faci pentru unii, pentru alții, dar pentru cei de acasă nu faci nimic, hai, bagă-te și aici acasă. Și eram gata să revin, să dau mâini de ajutor, dar pe domeniul pe care îl știu mai bine, pe agricultură, pe rural, că sunt o grămadă de lucruri de făcut aici. Deci când a venit povestea aia din noiembrie și au fost luați mai mulți așa pe sus, de val, atunci m-a chemat președintele și a zis, bun, acum e momentul, și am zis, ok, mă apuc, dar de lucrurile pe care le știu, astea cu afaceri europene, cu agricultură, au zis, nu, ei tot guvernul și anul ăsta te ce ocup. Ce ați zis? Ați rămas un pic, wow, stai un pic. Da, am fost un pic, e sigur? Am fost un pic mai mult surprins și am stat vreo 2 ore cu domnul președinte până să mă hotărăsc. Da, a fost, așa cum vă spun, un pic cam o nebunie, pentru că în momente din astea nu prea ai timp să spui întrebări. Cam așa mi s-a întâmplat și când am fost numit ministrul agriculturii. Când eram la locul meu acolo la minister și când așa într-o după masă m-a spus, bun, uite, trebuie să preiei treaba asta. Și sunt lucruri care provoacă, știți cum e, să mai caută, mai sunt momente din astea când se provoacă adrenalină și nu prea știi ce să faci cu ea și atunci încerci să o canalizezi, să o consumi și să faci ce știi cu ea. Din momente din astea în viață înveți, de fapt. Pentru că atunci când faci lucruri la care te aștepți, nu știu, pot să fie plictisitoare, când poți să anticipezi ceea ce se întâmplă, lucrurile astea nu te învață mare lucru. Și la urma urmei, dacă trecem prin viața asta fără să învățăm lucruri pe care nu știm să le facem, nu prea văd care e sensul. Așa total de acord. Deci ați fost pus cumva să luați o decizie la limită. 2 ore, acum. Nu e o decizie, trebuie să fii premierul României. Vrei sau nu, trebuie să-mi zicem 2 ore. E o presiune acolo. Sigur că, bun, asta s-a petrecut, n-am fost complet surprins, pentru că, după cum vă spuneam, domnul președinte m-a mai atenționat că s-ar putea să facă apel la mine să-l ajut pe anumite lucruri. De fapt, îmi propusese să lucrez cu dânsul după ce a fost ales, dar nu mă așteptam la responsabilitatea asta. Deci n-aveam o problemă să-mi asum responsabilități, dar nu la nivelul ăsta. Vă place să fiți prim-ministru? Vă simțiți bine? Adică simțiți că vi se potrivește? Nu, astea nu cred că sunt lucruri la care cineva poate să spună că se potrivesc, pentru că asta nu e o meserie. Asta e o responsabilitate pe care o asumi un anumit moment din viață, mai scurt sau mai lung, după care te duci și vezi de alte lucruri. Nu cred că ar trebui să placă cuiva treaba asta, pentru că dacă îți place, te așezi pe lauri și o gestionezi ca pe o meserie oarecare, dar nu e o meserie oarecare. Nu plăcut în sensul de să te complaci. Mă refer dacă vă place, dacă vă stimulează. Administrație, să faceți lucruri, să mișcați din loc chestii, adică se întâmplă la minister, se întâmplă lucruri. Da, deci din punctul ăsta de vedere e interesant, pentru că trebuie să te ocupi de toate lucrurile, da, să le pui cap la cap și să le găsești coerența. Deci asta da, asta îmi place, pentru că așa mi-a plăcut și agricultura, când trebuie să
să te ocupi de mai multe lucruri, să înțelegi cum funcționează și să faci în așa fel încât lucrurile să crească, să evolueze. Pe de altă parte, într-o activitate din asta nu mai ai viață privată. Deci nu mai ai viață privată nici la propriu, nici la figurat. În sensul că nu prea ai timp de viață privată și oriunde ești, oriunde te duci, ești judecat, ești văzut din perspectiva asta, că ești pe o funcție înaltă, că ești prim-ministru. Ei, cu asta a fost mai greu să mă obișnuiesc, nici acum nu m-am obișnuit, dar am acceptat ideea că asta e. Lumea vrea să știe, vrea să vadă și că într-un fel sau altul ești obligat să te arăți așa cum ești, dar pe de altă parte asta încerc să fac, să nu mă schimbe pe mine funcția, să schimb eu funcția dacă pot, cel puțin cât sunt acum. Asta îmi place. Eu mai urmăresc domeniul politic și domeniul economic și pentru că mă interesează. Dar mare parte din cei care se uită acum la noi poate nu o fac, poate nu au nicio treabă cu domeniul ăsta. Dar cu toate astea, țara lor îi cheamă la vot duminică. Da. De ce ar trebui un tânăr de 20 de ani să fie interesat de politică? În special, de ce ar trebui să fie interesat de alegerile parlamentare de acum? Nu trebuie să vină la vot pentru că e interesat de politică și asta e un lucru important. Nu trebuie să aibă cineva impresia că decizia în conducerea țării e doar treaba politicienilor și că noi stăm acasă și criticăm sau mai ieșim în stradă din când în când. Păi, dacă noi vrem să arate țara într-un anumit fel, e și treaba noastră. Sigur că multă lume spune, hai domnule, nu mă lua cu chestia asta, mă duc 10 minute, votez acolo oameni pe care nu știu și îmi spui că schimb țara. Chiar și neparticiparea la vot e o alegere și o hotărâre și are consecințe. Deci dacă cineva are impresia că fac ceva dacă mă duc la vot și dacă nu mă duc, asta e, nu se întâmplă nimic, se întâmplă ceva. Pentru că absența la vot e consecința sau are ca și consecință faptul că atunci o minoritate foarte redusă decide pentru toți ceilalți. Deci trebuie înțeles că Parlamentul ăla oricum se alege, că așa e sistemul democratic. Țara trebuie condusă. Deci Parlamentul ăla, oamenii aia care spun că reprezintă 18-20 de milioane de locuitori, ăia oricum vor fi aleși. Dar nu-i tot una să fie aleși de 2 milioane sau de 3 milioane de români sau de 10, 15, 18 milioane de români câți au drept de vot. Da. Și faptul că unul participă la vot și alții 7 nu participă, ăla unul va lua decizia, prin modul în care el pune buletinul ăla de vot, va lua decizia și pentru ceilalți 7 care stau acasă. Și atunci, știți, când pe perioada de 4 ani, când te supără ceva, ieși în stradă și înjuri pe ceilalți, trebuie să te gândești că ai avut un moment când ai fi putut influența. Sigur, dacă iei singur, individual, ce contează un vot la 18 milioane? Dar acum hai să fim serioși, noi toți funcționăm în grup, în gașcă, în echipă, avem prieteni și măcar acum e momentul să discuți, domnule, hai să mă uit la ăștia, mai ales că e de unde alege acum. Sunt pe listele câtorva partide, sunt oameni noi. Nu vreau să dau nume, că nu de asta am venit, dar nu asta e important acum. Cine pe cine votează. Eu am încredere că fiecare om, mai ales cei tineri, știu să facă alegerile. Sunt suficient de dezghețați, au văzut lumea direct sau pe internet, au simțul ăsta a responsabilității, chiar dacă nu-și dau seama, și eu sunt convins că fac alegerile care sunt bune din perspectiva lor. Dar important e să le facă, să le asume. Că cel mai ușor lucru e să nu faci nimic, dar vedeți, ca și viața, oricum vremea trece, chiar dacă nu faci nimic și stai într-un col. Și atunci nu mai bine să ieși, să faci, așa e și aici. Domnul Cioloș, off topic, ce muzică ascultați? Mie îmi place așa, îmi place muzică clasică, îmi place muzică populară. Bun. Și îmi place muzică electronică. Ce muzică electronică? Uite-l pe Alex deja ghidul și e... Da. Ei, sunt mai clasic un pic, că am început de la Vangelis, de la Jean-Michel Jarre și... Depeche Mode. Depeche Mode, da, așa... Da. Kraftwerk, grupii, așa, bravo, foarte tare. Și în mașină ce ascultați? Știi? În mașină îmi pun muzica de pe telefon, de obicei. Foarte tare. La filme vă uitați? Sau mai aveți timp? Nu mai aveți timp probabil acum, dar când aveați timp să vă uitați la un film, ce vă place? Care e filmul preferat? Mai puțin, dar filme îmi plac, îmi plac comediile, în general, când vreau să mă relaxez.
Dar îmi plac filme din astea care te ating și care te schimbă, care te fac să reflectezi la ce ești, Spuneți-mi un film care la viață. Stau să mă gândesc acum la care să vă un spun clasic. drept că în ultimele luni nu prea m-am La cinematograf că nu mergeți. Că am avut filme, anul ăsta n-am avut timp. Am filme suficiente. Alte filme. Vă faceți alte filme cu în timpul zilei. Cum arată o zi din viața unui prim-ministru, apropo de filme? E încărcată. O zi Ce se depinde, nici o zi nu prea seamănă cu celelalte. Dar ce face un prim-ministru? Adică dimineața vă treziți și mergeți la birou direct. Sau poate aveți o întâlnire, sau poate aveți un interviu. Sau poate... Da, mă duc, când ajung la birou, discut cu colaboratorii, să văd ce a mai apărut seara și în timpul nopții. Okay. Îmi verific e-mail-urile. Am agenda când am întâlnirile, am destul de multe întâlniri cu miniștrii, cu colaboratorii pe diferite chestii, pe diferite dosare. Citesc multă informație, ăsta e lucrul cel mai, să spun, complicat în meseria asta. Ai foarte multă informație, trebuie să o vezi, să o verifici rapid, să o asimilezi și să poți să pregătești să iei decizii. Am ședințe de guvern o dată pe săptămână, sunt acolo mai multe lucruri de decis, sunt de multe ori zeci de documente, de acte normative care sunt decise, le iau la rând, am consiliere, colaboratorii care mi le analizează și cu care discut să văd care sunt subiectele mai sensibile și apoi mă mai uit la anumite dosare, în ce stadiu sunt dosare pe care le urmăresc eu, pe care încerc să le împing eu, care altfel în administrație merg mai greu. Spuneam înainte să dăm rec, Obama e unul dintre cei mai carismatici lideri politici pe care îi știm, nu? Probabil. Da, e. Mai sunt. Mai sunt, dar e acolo. Mie îmi place și de Trudeau, canadian, de exemplu. Da, e grozav. Uite asta. Un prim-ministru grozav. Și tânăr. Și tânăr, da. Și cool chiar. Foarte cool. E la modul că... Bine, când îl iei mai tare așa cu lucruri, să mai obții niște lucruri de la el. E matematician, ce e? Se vede că taică-s a fost prim-ministru și că a învățat de copil niște lucruri. Știe. Și e matematician, nu e matematic, are o... Profesor. Așa, ceva de genul ăsta. Da. Și urmărind foarte mult conținut pe internet, l-am mai văzut și pe Obama. Că mai apărea prin Vine-uri, prin sketch-uri, pe la Comedy Central, pe internet, pe YouTube. Apărea la YouTuberi în producțiile lor. Adică un politician care are autoironie, are umor și apare în astfel de producții al unor YouTuberi independenți, al unor vloggeri. Și sunteți primul politician din România, primul prim-ministru, că ne-am înțeles cu politicianul, care acceptă o invitație la un vlog, la un creator de content din România. E un moment special pentru comunitatea online. Ce părere aveți de treaba asta? Credeți că politicienii sunt cumva distanțați de... E păcat că e așa cum îmi spuneți, că e un moment mai special. Adică nici eu nu m-am imaginat că până acum n-au mai fost politicieni. Au fost jurnaliști, vedete, cântăreți, influenceri, dar niciodată un om politic. Nu știu, probabil că unor oameni politici le teamă să intre într-un mediu din ăsta cu spirit critic, dar nu e spirit critic, mai surprinzător. Nu, dar e sigur că atunci când ești într-un cerc de oameni care gândesc, care au păreri proprii, care spun ceea ce cred, poate că unii se simt mai perturbați, obișnuiți fiind să audă lucruri care le plac, lucruri care sunt pregătite. Nu știu, mă întreb și eu. De ce? Pentru că mie mi se pare important într-o activitate din asta cum e cea pe care o desfășor eu acum, mi se pare foarte important să poți să comunici cu oamenii și să asculți păreri. Bun, eu am făcut treaba asta ce drept mai mult cu Facebook-ul. Cine răspunde pe Facebook la mesaje? Eu răspund. Personal? Eu răspund. Se întâmplă să nu pot eu să scriu imediat și atunci mai cer câte unui colaborator să-mi scrie un anumit text. Îi spune ce să scrie. Îi spun eu ce să scriu, dar în general ați văzut că de multe ori răspund sau dimineața sau seara sau noaptea mai târziu când am vreme să mă mai uit. Mie mi se pare important pentru că eu, cât am fost la Bruxelles cei 5 ani, comisar european, am avut de făcut o reformă pe un domeniu important pentru multă lume în Europa, pe agricultură și dezvoltare rurală. Așa.
Și asta afecta agricultori care fiecare avea viziunea lui despre agricultură din 20 și ceva de țări și mi-am dat seama că atâta vreme cât nu înțeleg de fapt ce așteaptă respectivul de la deciziile pe care le iei, n-ai cum să iei decizii bune. Pe de altă parte, să discuți numai cu sindicatele, cu organizații, cu oameni din ăștia, cu reprezentanți, nu-i totdeauna atât de reprezentativ. Deci... Și pe mine mă ajută foarte mult comunicarea asta pentru că am înțeles multe lucruri pe care n-ai cum să înțelegi citind documente sau uitându-te la televizor. Adică de la oameni direct. Exact. Și simți lucrurile. Că, vedeți, când cineva se întâlnește cu un prim-ministru sau cu un ministru sau cu un politician, poate să fie sau impresionat sau să fie enervat și are totdeauna un mod specific de a spune lucrurile, mai formal. Da. Dar prin formalismele astea faci doar schimb de cuvinte, de informații, nu și înțelegi lucrurile. Ca să le înțelegi, bine să fii în contact cu oamenii. Pentru că un politician, un om în funcție publică, un prim-ministru, un ministru, un președinte, este pus acolo de oameni. Este pus, în cele din urmă, dacă să dăm totul la o parte, este reprezentantul poporului, nu? În această instituție. Păi, așa e în teorie, așa ar trebui teoretic, să fie, nu? Da. Deci omul ăla ar trebui să fie cel mai conectat cu poporul, în sensul cu oamenii, cu cei care scriu pe Facebook. Guys, hai să vă ascult, voi ce vreți, care e opinia voastră? Mi se pare mai important decât pentru un cântăreț sau pentru un om de radio să fie mai conectat un politician cu oamenii, să fie mai aproape de ei. Mi se pare vital. Sigur, vedeți, când intrăm într-un dialog din ăsta, trebuie să-ți asumi și o anumită responsabilitate, că nu poți să îl asculți pe omul ăla să spună niște lucruri și să nu ții cont de ele. Și atunci ești, cum să spun, ești mult mai responsabilizat când faci o treabă asta. E mult mai ușor să stai la locul tău, să afli, să iei informația prin interpuși și să spui, domnule, eu asta am înțeles și asta am făcut. E altceva când ești direct în contact cu oamenii și atunci poate că unii nu vor să-și asume treaba asta. Dar după părerea mea, apropo de ce ați spus, astea sunt niște probleme pe care trebuie să le rezolvăm în România, între altele, să găsim modalitatea prin care cei care decid să poată să comunice mai bine cu oamenii și dincolo de momentele electorale. Pentru mine e un pic chiar ridicol când trebuie să te duci în campanie electorală, ca și cum ai o perioadă odată la 4 ani, că numai atunci te duci să discuți cu oamenii și dai frumos și faci gesturi ca lumii să-i placă de tine și pe urmă uiți și te duci să vină, domnule, eu acum lucrez și decid. Asta mi se pare incredibil. Cred că, de-aia, sigur, și momentul electoral e important, mai ales pentru ca oamenii să meargă la vot, să fie motivați să meargă la vot, dar probabil că oamenii ar fi și mai motivați să meargă la vot dacă în perioada între campanii electorale s-ar găsi modalități prin care să ai contactul cu oamenii și să poți să-i asculți. Și mai ales pe cei care au ceva de spus. Bine. Că n-are rost să te duci în fața unei săli de 2000 de oameni care vor să te asculte, să te aplaude. Trebuie găsite modalități și poate aici ne puteți ajuta. Nu să politizăm internetul sau YouTube-ul. Nu asta vrem. Dar să scoateți decidenții ăștia, politicienii, să intre în pielea omului de rând și să înțeleagă niște lucruri mai bine. Eu fiind de pe internet, v-am spus, eu înțeleg în felul ăsta lucrurile. Că dumneavoastră, de exemplu, sunteți pus ca să ne reprezentați pe noi. Și noi trebuie să vă spunem, domnul Cioloș, noi suferim în momentul ăsta. Ascultați-ne și rezolvați-ne problemele, că de-aia sunteți acolo, nu? Sau, mai mult, domnul prim-ministru, hai să vedem cum putem să intervenim și noi să rezolvăm anumite probleme din... Cum pot să mă implic? Uite, aș vrea să mă implic, aș vrea să pun mâna. Pot să ajut și eu cumva. Mi se pare asta o atitudine corectă. Dom'le, vreau să ajut, vreau să creștem țara asta. V-ați gândit să faceți un vlog? Vreodată. M-am gândit, dar mă gândesc serios acum la chestia asta. Adică... Pentru că, știți de ce? Și în anul ăsta de guvernare pe politici sociale, de exemplu, da, cu copii, cu persoane cu dizabilități, cu persoane mai în vârstă, unde e un minister care se ocupă de treaba asta, dar care e foarte formalist, sau era foarte formalist. Și am găsit idei interesante la organizații neguvernamentale, care aveau diferite programe pentru să încurajeze copiii să meargă la grădiniță sau să meargă la școli. Sau alte organizații neguvernamentale care au dus tineri, profesori și învățători în mediul rural unde ajunge mai greu lumea. Și sunt programe pe care nu le imaginezi atunci când ești funcționar și când te gândești un pic limitativ și sunt lucruri pe care le-am învățat de la organizații neguvernamentale, de la societatea civilă și le-am făcut programe guvernamentale pe care le finanțăm acum. Și genul ăsta de interacțiune ar fi interesantă pentru că poate așa schimbăm un pic și statul să fie mai aproape de ce așteaptă lumea, să nu fie
sistemul ăla prea formalist și închistat. Oamenii sunt învățați să comunici, ei sunt în permanență conectați. În lumea în care trăiți și pe internet, oamenii sunt în permanență obișnuiți să ia legătura cu alți oameni. Și politicienii par așa, cumva, la o distanță, e o discrepanță, e o prăpastie între cei de aici și politicieni, așa simt eu. Și Jessica Florea ne întreabă de ce în alte țări este mai ușoară școala față de cea din România. Este mai ușoară, dar Dar în ce sens o fi mai ușoară? nu neapărat asta. Aș vrea mai inspira comentariul Jessicăi. Sistemul de învățământ are o problemă. Cu toții cred că știm asta. Cu toții care am trecut prin sistemul de învățământ. E interesantă întrebarea. Trebuie reformat. Întrebarea este dacă e posibil, dacă ar fi cineva dispus să facă o schimbare dramatică și dacă există în alte țări sisteme care ar putea fi model. Da, uite, ce mi inspiră mie treaba asta? Pentru că eu am trecut prin experiența asta. Am făcut studii aici și am făcut un pic studii și în afară. La fel și eu. Diferența, și uite, interesant să văd ce credeți și dumneavoastră. Mie ce mi s-a părut, într-adevăr, în prima fază mi s-a părut mai greu în afară pentru că eram obișnuit să învăț pe de rost și să reproduc profesorului anumite lucruri, exact. Cu tot și să dea nota și să înveți pe de rost lucruri pe care le spunea un om, nu neapărat lucruri sintetizate. Profesorul avea același curs de ani de zile, trebuia să-l înveți și îți dădea notă pe asta. Ei, când am ajuns afară, mi s-a spus, domnule, uite, asta e tema, te duci în bibliotecă, îți găsești informația și spui ce crezi. Păi cum să spun ce crezi? Eu am venit să mă înveți tu, ce crezi tu și ce trebuie eu să cred. Atitudinea aia de învață-mă. Ei, și după câteva luni, mi-am dat seama că, de fapt, e într-un fel mai ușor, în sensul că îți asumi tu niște lucruri. Cu personalitatea ta, le treci prin filtrul gândirii tale și spui, domnule, eu așa cred. Și din schimbul de păreri cu ceilalți, găseai soluția care era mai bună. Deci, din punctul ăsta de vedere, e mult mai ușor să spui ce crezi tu după ce ai aflat ce au spus alții, decât să învăț pe de rost ce spune altul, poate că are o altă structură mentală și nu reușești să înțelegi ideile lui. Ei, asta cred că e o boală, una din cele mai grele boli ale sistemului nostru de educație, că încă avem un sistem de educație închistat. Deci un sistem care te învață lucruri și nu te învață să înveți niște lucruri. Și mai ales în lumea de astăzi, când noi, chiar și generația mea, nu mai suntem generația părinților noștri care termină o meserie și ies la pensie de pe același post. Da. Astăzi ești obligat la fiecare câțiva ani să-ți schimbi locul de muncă, de multe ori să schimbi chiar meseria, deci să înveți foarte multe. Ești bombardat de informație. Deci cred că aici trebuie să lucrăm și eu aici aș lucra în a schimba sistemul să te ajute să înveți. Dar sigur, asta presupune nu să se facă de pe zi pe alta, că presupune să ai profesori care să asimileze un sistem pedagogic prin care să-i lase pe elevi, să-i lase pe tineri să gândească și să-și asume faptul că un tânăr poate să aibă o părere care pune în încurcătură un profesor. Așa e. Și de multe ori se întâmplă asta. Există sisteme de învățământ în alte țări care să fie model pentru cele din România? Nu m-aș duce după un model, pentru că eu cred că fiecare neam, fiecare popor are specificitatea lui și de aici trebuie pornit. Educația e elementul central. De ceva creat pe români. Popor. Dar mi se pare interesant, apropo de tipul ăsta, de a stimula creativitatea, pentru că asta mi se pare important, să ai un sistem de educație prin care să nu năbuși creativitatea. Omoară sistemul din România? Da, îl omoară. Păi când înveți pe de rost anumite lucruri și ți se dă peste de și se spune nu-i bine ce gândești tu învață ce spun eu că eu am studiat, ăsta înnăbușă creativitatea. Când lași omul liber să gândească, încă de copil, păi ăla, la tinerețe, ăla o să-ți inventeze o grămadă de lucruri și o să facă să se schimbe societatea. Mie mi-a plăcut o chestie pe care am citit-o acum recent, unde cineva spunea, dacă n-am fi făcut decât să ameliorăm lumânarea, ca să avem lumină mai bună, n-am fi inventat becul niciodată, pentru că becul e complet diferit de lumânare. Tot lumină dă, dar într-un alt fel. Ei, asta e creativitatea și inventivitatea. Și e într-adevăr sistemul de învățământ a țărilor nordice, din Europa cel puțin, ce am văzut eu, care stimulează creativitatea. Încă de mic, copilul e învățat de la grădiniță, din primii ani de școală, e învățat să se exprime, să se manifeste, să creeze. Și un sistem de educație care e mai puțin rigid cu materia, cu conținutul materiei, și care învață copilul să-și asume, pentru că asta e altă treabă. Când ești
inventiv, când ai spirit de creativitate, te asumi pe tine însuși. Când nu, ai tot timpul nevoie de Confirmarea altcineva să spună dacă e bine sau nu. Da, da. Ei, și asta se întâmplă la noi. Uitați, avem oameni de 40, 50, 60 de ani care așteaptă să le spună cineva cu cine să voteze. Da. Ce să fac? Și dacă cineva îi spune, domnule, așa e bine, de ce faci asta? Păi că așa mi-a spus ăla. Păi dar tu te-ai gândit dacă e bine Deci sau nu? iau încă mindset-ul respectiv care îi fac cumva să nu fie, să nu-și formeze opinii proprii, ci să urmărească pe nu-și cineva. asumă responsabilitatea. E mult mai ușor să asculți de cineva dintr-un anumit punct de vedere. E mult mai ușor să asculți de cineva și să faci cum spun ceilalți. Dar eu cred că după ce ai gustat un pic din libertatea pe care ți-o oferă creativitatea și e greu să formarea unei opinii, pentru că informația e liberă. Poți să te uiți și să te documentezi mai multe surse și să-ți faci singur o opinie în legătură cu un subiect și să nu mai asculți neapărat ce ți se... Ei, și vedeți, poate aici e un pic drama prin care trecem noi în România, că e o parte a populației care stă cu minte și spune, domnule, mie să-mi spună cineva ce să fac și eu îl ascult pe ăla și așa fac, și cine iese din cuvântul ăla înseamnă că vrea rău neamului și vrea să vândă țara și vrea să ne distrugă, pentru că destabilizează. Nou destabilizează tot timpul. Și e partea asta la altă a societății deschisă, creativă, care vrea să vadă că lucrurile se mișcă, care vrea să-și spună punctul de vedere și oamenii să asculte de ei. Și din păcate, și sper să putem evita treaba asta, să nu se creeze falia asta în România între cei cărora le e frică de schimbare, ele e frică de nou, și cei care asta vor de fapt, ca lucrurile să se schimbe și așteaptă cineva să le spună cum să se schimbe și în ce direcție să ia. Ei, cred că și unii și alții au ceva de învățat de la... Și nu credeți că, acum mă refer la domeniul meu, nu credeți că cei din prima categorie, cei care sunt învățați să urmeze pe cineva și să așteaptă să li se spună ceva, sunt cei care consumă mai mult TV? Și cei din această nouă generație de care spuneți, care își formează singur opinii, sunt cei care consumă mai mult internet? Da, e posibil, pentru că e drept că la TV, cât am văzut eu, ți se spune cum să gândești. Da. Nu ai dreptul la opinie, nu poți să comentezi. Să dau verdicte. Ăla e așa, asta ăla e altfel. Atât cât vezi aici, asta e. Da. Pe când e drept că pe net e mai mult dialog, de fapt. Ce părere aveți de această ascensiune a internetului? E cumva firească. Eu cred că cu cât va evolua generația asta de oameni care vor să vadă, să știe și să vadă lumea întreagă, pentru care planeta deja devine așa un sat mai mare, pentru că poți să te duci. Dați seama, eu la asta mă gândeam. În urmă cu câțiva ani făceam o zi de la Zalău la București, deci ca să traversez țara. Carpații. Și acum, într-o zi, ajungi în capătul celălalt a planetei, dacă poți să vorbești de un capăt. Oricum, pe partea cealaltă a planetei. În 12 ore, în 14 ore ești la... Oriunde pe planeta asta. Da. Ei, deci sfera de cunoaștere și de interacțiune e mult mai mare acum și atunci, normal, pe internetul scurtează foarte mult și spațiul și timpul. Domnul prim-ministru, apropo de gândirea pe termen lung, că vrem sau nu vrem să acceptăm, într-un final vom fi pensionari. Și eu, și dumneavoastră, și toți cei de aici. Și sistemul de pensii din România, din câte am studiat eu, nu este momentan calibrat să facă față unui aflux de pensionari care vor fi peste 30 de ani, probabil. Da. Bine, acum, aici, sigur, trebuie să vedem dacă ne uităm la efect sau la cauză. Ceea ce spuneți dumneavoastră e efectul. Efectul faptului că avem puțini salariați, oameni care muncesc și care contribuie la pensii, la sistemul de asigurări sociale și de sănătate, și avem mulți din cei care consumă banii. Nu vorbesc doar de cei în vârstă, de pensionari, dar vorbesc și de mulți beneficiari de sprijin social. Avem, mă uitam zilele trecute, șomajul începe să scadă, dar avem totuși județe în care avem peste 10% șomeri și șomeri de lungă durată, că asta e mai problematic. Când deja după 3-4 ani de zile nu ți-ai găsit un loc de muncă și nici nu mai cauți, că e mai bine să ai sprijinul ăsta de la stat, atunci devine o problemă, pentru că ești încă în forță și poți contribui la dezvoltarea societății. Dar nu e vorba numai de asta. Și individual,
Una e să trăiești cu sentimentul că cineva îți dă niște bani și alta e să știi că depinzi tu de tine. Deci eu cred că soluția pe termen mediu, pe termen lung la sistemul de pensii e să creăm cât mai multe locuri de muncă. Avem creștere economică, ceea ce înseamnă că se investește, că se produce. Deci sunt resurse ca să ne putem dezvolta. E important ca dezvoltarea asta economică să creeze și locuri de muncă calificate și atunci cu cât o să fie mai mulți cei care contribuie, cu atât o să fie mai ușor de susținut sistemul de pensii. Dar mai e și problema asta că s-au luat decizii în Parlament din motive populiste de foarte multe ori, unde să dau unor categorii sociale pensii peste cât o contribuit ei, așa zisele pensii speciale. Deci una e pensia la care ai dreptul, dar ție, pentru că ești mai special, îți dau un plus, mai mult decât ai contribuit tu. Ei, și când avem marea parte din categoriile de pensionari care au pensii mai mari decât au contribuit, știți, e ca și acasă, când mănânci mai mult decât poți să produci, la un moment dat ajungi cu buzunarele goale. Domnul Cioloș, ați crescut la Pericei. Acolo, între Zalău și Pericei. Acolo, în zona aia. În județul ăla Sălaș, care pe bune există, chiar dacă... Da, există... Văd că cei de la Times New Roman se întrebau dacă există județul ăsta, dar pe bune există, vă spun. O zonă frumoasă, împădurită. Mai e împădurită? Mai sunt păduri pe acolo? Mai sunt. Când treci de la Cluj spre Zalău, de exemplu, acolo pe Meseș, treci prin zona împădurită. Și Zalău, chiar așa într-o povată, e înconjurat de păduri. Și în județul Sălaș mai sunt păduri. Eu am crescut la munte, în Munții Orăștiei, la țară, aveau a mea o casă de vacanță, și fiind la munte, o zonă foarte împădurită și exploatări forestiere foarte intense, toată copilăria mea, țin minte tirurile și peridocurile cum coborau pline cu lemne din pădure. Convoi după convoi, după convoi, după convoi. Am înțeles că e o problemă, este o problemă cu defrișările ilegale în România. Da. Că ne vindem pădurile, că vin străinii și ne... Nu ne le fură străinii, noi le dăm, pentru că noi le tăiem. Care e poziția dumneavoastră în legătură cu subiectul ăsta? Bun, aici, să vă spun sincer, nu prea am vorbit public de treaba asta. Eu mi-am pus problema la un moment dat anul ăsta, dacă nu, pentru că se vorbea mult în public, domnule, hai să interzicem tăierile complet. Da. Și mi-am pus problema dacă n-ar trebui interzise tăierile complet o anumită perioadă și să punem la punct un sistem de control și abia după aia să le dăm drumul, din nou la exploatări raționale și complet controlate. Și acum, teoretic, ele sunt controlate, dar mi-am dat seama, după ce m-am uitat mai atent, că nu e neapărat așa, pentru că sunt totuși tăieri ilegale. Noi anul ăsta, numai din vară încoace, Ministerul de Interne cu Administrația Fiscală și cu Garda Forestieră au făcut peste 50.000 de controle. Și am avut câteva mii de contravenții și chiar dosare penale de trimiteri în judecată. Problema e că în judecată nu prea avansează dosarele astea și dacă lumea nu vede că cineva chiar e pedepsit, ci doar comendă, nu prea e descurajat. Dar am zis, domnule, dacă interzicem tăierile, eu pot să fac pe moșia mea ce vreau. Dacă interzic tăierile, înseamnă că și dacă țin 6 luni de zile, un an de zile sistemul fără deloc lemn, dau faliment o grămadă de, nu vorbesc de ăștia care exportă, ci de fabrici de mobilă din România, de fabrici, companii, multe dintre ele mici, mijlocii, care din asta trăiesc. Dar am început să ne ducem pe filieră. În primul rând, sistemul ăsta informatic bine utilizat poate să ne ajute mult să combatem tăierile ilegale și mai ales implicarea oamenilor. Și am început cu radarul pădurilor, prin care, prin aplicația respectivă, nu numai autorități publice, dar și oameni puteau să semnaleze. Ce aplicație? Riscuri. E o aplicație pe telefon care îți permite ca atunci când vezi un camion, cum ați văzut dumneavoastră, introduci numărul camionului în sistem și sistemul spune dacă camionul respectiv transportă lemn cu autorizație sau nu. Cum se numește aplicația? Inspectorul pădurilor. Inspectorul pădurilor. Da. Și se folosește. Disponibil pe iOS și Android. Mulți ne-au ajutat pe treaba asta și pe iOS și pe amândouă, da.
și pe la Doar la 9,99. E gratis, presupun, nu? Adică nu e... Da, e gratis. E gratis. Ei, ăsta e îmbunătățit acum de câțiva tineri care lucrează, nu știu dacă ați auzit de platforma aia GovIT Hub pe care am făcut-o la guvern, cu câțiva IT-ști care lucrează 6 luni pentru guvern, care îmbunătățesc platforma asta și acum chiar, cred că astăzi sau ieri au anunțat ministra mediului faptul că am îmbunătățit-o, acum am legat-o la o bază de date cu parcelele de păduri, dar deocamdată avem cam jumătate, ceva mai mult de jumătate din păduri în baza asta de date și unde suprafața asta cu păduri e controlată de sateliți în permanență. Și atunci, acum ce mai facem? Suprapunem și asta va intra în vigoare în perioada următoare și o să ne ajute mult. Suprapunem, pe de o parte, harta văzută din satelit, unde se văd exact suprafețele defrișate și peste ea punem harta cu zonele pe care există aprobări de exploatări lemnoase. Și asta îmi permite să văd în care zone să taie fără să existe autorizație. Și să pot să mă duc țintit acolo. Și asta o să poată să vadă și autoritățile publice, dar și oricine va vrea să consulte treaba asta. Și deci să semnaleze informație publică asta. Da, ea e, dacă nu e încă accesibilă, va fi în zilele următoare. Dar asta e pentru cei care fură lemn fără să aibă autorizație. Mai am și o problemă unde se dau autorizații abuzive. Deci sunt unii care să înțeleg și găsesc modalități să dea autorizații interpretând legea în mod eronat. Ei, acolo îmi trebuie niște controle mai intense, acolo trebuie să schimb legislația și să am un sistem mai riguros de control a celor care au dreptul să dea autorizații de tăiere. Dar oricum, ideea e că am început să intrăm în lucrurile astea și eu sunt conștient că dacă în câțiva ani de zile, în un an, 2 de zile, nu suntem capabili să punem la punct sistemul ăsta, atunci și eu cred că nu e altă soluție decât temporar să oprim exploatarea de masă lemnoasă până când ne asigurăm că avem tot sistemul ăsta de control care funcționează. Pe de altă parte, în orice domeniu, legislația și controlul nu sunt suficiente dacă oamenii sunt de rea credință. Și aici, și cu vânzarea pământului, și cu tăierea pădurilor, noi ne facem asta cu mâna noastră. Sigur, nu vreau să culpabilizez pe toată lumea, dar ideea e că trebuie să fim conștienți că atunci când auzim de lucruri din astea, atunci când avem informații și știm că într-adevăr se întâmplă lucrurile astea, trebuie să găsim modalitatea să o spunem, pentru că altfel nu pot câteva mii de oameni, polițiști și gardă forestieră, să fugă după alți câțiva zeci de mii care asta fac. Și e și o chestie de educație, că trebuie nu doar generația asta tânără și oamenii care se preocupă de mediu acum să fie activi, trebuie să transmitem ideea asta la o parte cât mai largă din societatea noastră, că pădurea nu e doar un bun din care să faci bani. Tai lemnul, vinzi lemnul și ai niște bani. Faptul că tai pădure chiar are un impact negativ și faptul că în zona Moldovei sunt acum o grămadă de inundații în fiecare an e în mare parte de teren și din cauza asta. Care și o să se întâmple dacă continuăm așa și în Apuseni și în alte părți. Mi-ar displăcea foarte mult să văd zona în care am crescut, care era o zonă foarte împădurită, cheală. Deci Și mai e ceva, trebuie să și împădurim, pentru că, bun, poți să tai, să exploatezi masă lemnoasă rațional, dar trebuie să și împădurești. Asta e altă problemă. Sunt mulți dintre cei care, chiar dacă exploatează legal, ei au obligație prin lege să și împădurească în termen de maxim 3 ani de la exploatare să și împădurească și nu fac lucrul ăsta. Și am cerut Ministerului Mediului să vină cu o modificare de legislație prin care să nu mai dea autorizație de exploatare celui care are suprafețe pe care le-a exploatat și pe care nu le-a replantat. Da. Eu am crescut la țară, în natură, în asta la fel. Și asta mi-a dat o conexiune cu natura și pe care am dobândit-o de mic și care a rămas cu mine pe tot parcursul vieții mele până acum. Am cunoscut oameni care n-au văzut o vacă în viața lor, live. Da, în carne și oase. N-au cules o ciupercă din pădure cu mâna lor. Crezi că viața la țară sau copilăria într-un mediu de genul ăsta
E mai sănătoasă? E recomandată? Păi, eu cred că e sănătoasă și recomandată pentru că eu am trăit-o, dar poate să fie un punct de vedere subiectiv. În schimb, ne paște și pe noi pericolul ăsta de ruptură, de O urbanizare din asta masivă. Pentru că te rup de realități. Pe mine m-a amuzat, dar m-a și șocat, m-a surprins, pentru că ceea ce spuneți dumneavoastră la noi abia un început. Dar sunt țări din Occident unde deja e un fenomen de masă. E deja o generație, chiar și a doua generație, care nu mai are contactul cu natura. Și m-a amuzat, dar m-a și șocat un pic când am citit că la o școală în Franța li s-a dat copiilor, li s-a cerut să deseneze vaca de unde au lapte, de fapt, care e sursa laptelui, și au desenat o cutie de carton pe care au făcut-o o vacă, pentru că ei știau că de acolo vine laptele. De când au fost mici, n-au văzut animale, au văzut doar cutia de carton cu o asta vacă pe ea. Și pentru ei aia era sursa laptelui. Și ei au început acum să aibă la școală, obligatoriu în fiecare trimestru, o clasă natură, cum îi zice, unde timp de o săptămână se duce toată clasa undeva în mediul rural, într-o fermă. Să ia contact cu mediul ăla. Foarte important, mi se pare. Da, pentru că ne rupem de sursa vieții, de fapt. Aici nu e vorba doar de mentalitate urban-rural, cel de la țară, cel de la oraș. Nu mai înțelegi cum funcționează viața. Ai impresia că totul e artificial și că totul poate să fie controlat de la butoane. Dar nu chiar așa. Nu chiar așa. Ce vă place să faceți în timpul liber? Ce hobby-uri aveți? Sau aviați? În timpul liber îmi plăcea să mă plimb. Să merg pe munte. Când pe munte? Aveam timp. Da. Da, asta e o boală sănătoasă, să spun. Foarte. Și mie îmi place foarte mult asta. Altceva? Fotbal? Să citesc, volei jucam în tinerețe, dar acum, în ultimii ani, mai puțin am avut ocazia. Când eram în liceu, în școala generală și în liceu, am jucat volei. Dar asta, să mai ies cu bicicleta, acum mai puțin. Că nu mă lasă cei care sunt în jurul meu. Cred, cum ar fi? Primezi cu bicicleta și SPP-ul în jur, tot pe biciclete probabil? Da, nu mă provocați, că poate încerc. Ar trebui să ieșim într-o zi, ar fi caterică să facem o ieșire. Ei, am făcut-o, am mai ieșit-o, dar în weekend, așa. Am mai făcut și cu ei, nu fără să vadă, să știe, în zone așa mai puțin aglomerate. Domnul Cioloș, vă mulțumesc frumos pentru prezența în emisiunea de astăzi. Și eu vă mulțumesc, că a fost o experiență interesantă. Eu m-am simțit foarte bine, nu știu dumneavoastră. Mie mi s-a părut foaia și foarte ok. Dragilor, vă mulțumim frumos și ne vedem data viitoare la Trending Topics. Nu uitați, foarte important, să mergeți la vot duminică, pentru că e unul din puținele drepturi pe care le aveți. Și ar fi sănătos să vi-l exercitați. Și mai mult decât un drept, că un drept e că poți să-l faci sau să nu-l faci. Dar asta e un drept pe care dacă nu-l faci, tot are consecințe. Și asta e important să știe lumea, faptul că a sta acasă și a nu merge nu înseamnă că nu te bagi. Ai făcut o alegere să decidă alții pentru tine, pentru că oamenii oricum vor fi aleși în Parlament și cred că nu-i tot una să știi că ai avut și tu și cu prietenii tăi un cuvânt de spus în treaba aia. Deci haideți să ne ajutăm toți între noi și să mergem la vot duminică. Am înțeles că sunt trenurile gratis. Pentru elevi și studenți, care votează sunt trenurile gratis, în sensul că se duc cu carnetul de student, de elev și o să primească biletul gratis. E important de știu că pot să voteze oamenii doar acasă, doar acolo acasă. Unde am domiciliu. Uite și eu. Mergeți în București, dar am domiciliu în Zalău și mă duc în Zalău. Da, mergeți acasă sau stați acasă, dar votați. O seară faină și weekend excelent. Weekend plăcut. Pa.